Deci filmăm acum groapa să se vadă și domnul Ștefan unde a rămas argila de la stup. Deci aici vreau să plantăm un pom. Da. Spuneți că cam la 30 de cm. La cât? 30 de cm am dat de fumă. Uite ce am găsit. Atât are. Cam la 30 de cm băgat. E capăt în vârful casmelului. Deci cam la 30. La 25 de cm am dat. Hai, cu aia vă jucați voi plastilina, dar aveți grijă pe unde o duceți, da? Poți să nu arunci, să o punem undeva că doamna Spuneți că la adâncimea de 25 de metri. 25 de centimetri, nu? Centimetri, pardon. Da. Și acum aici e domnul Marian și asta e casa noastră, da? Cam la nivelul unde este garajul. Da? Deci suntem în data, în ce dată suntem astăzi? În 30 martie, da? Facem un tur. 2014. 2014, da. Și acum, uite, a venit băieții, au luat WC-ul care era acolo. Da, ăla care era de lemn. Era de lemn, că nu mai aveam nevoie de el și au zis că vin să-l iau pentru părintele, poate vă solicită și părintele Marian. Bine, Doamne ajută!